Nu, stai. Dă-i. Gata? Gata. Wow! Hai copil copac. Așa! Dă-i cu bolul bălții. Să-mi bag pula, cum sună. Dă-mă să fac și eu niște drifturi de astea. Așa, stai să mă fac un. Ușor, ușor. Ia. Nu schimba, lasă așa după tine. Și pe poziție, dă drumul! Hai mă, driftare, unde ești? Și aceasta este mașina! Timpul! Are și 47! Brașov! 45! Aici acolo s-ar două de aia. Și-o încoa. Drifterul puli unde era.